Conform hotărârii de guvern, data când vor avea loc alegerile prezidențiale va fi cea de 2 noiembrie, motiv pentru care prefectul județului Suceava, Florin Sinescu, a început deja organizarea detaliilor necesare unei bune desfășurări a alegerilor. Bugetul total alocat acestor acțiuni este de aproximativ 3 milioane de lei, din care 2.515.000 de lei reprezintă suma cheltuielilor de personal, 406.000 de lei vor fi alocați pentru bunuri și servicii și 60.000 de lei pentru cheltuielile active nefinanciare. Conform hotărârii de guvern numărul 520, a fost stabilită data alegerilor pentru data de 2 noiembrie. Totodată, prin hotărârea de guvern 521, a fost aprobat programul calendaristic, program în care sunt principalele acțiuni pe care le avem de realizat, atât la nivelul instituției prefectului, ca principal organizator al alegerilor și totodată la nivelul primăriilor. Ca o primă etapă pe care o avem de consumat împreună cu primarii, este vorba de data de 17 septembrie, când primarii au obligația să tipărească listele electorale permanente, liste care trebuie actualizate de la, sigur că da, de la ce a însemnat procesul electoral din data de 25 mai, o actualizare care ei au obligația să o facă în 24 de ore și, bineînțeles, în continuare, până la rămânerea definitivă a listelor, în momentul în care vom tipări copiile de pe listele electorale permanente, documente care vor fi în ziua votului în secțiile de votare. În ceea ce privește numărul de secții de votare de pe raza județului Suceava, vor fi un număr de 553 de secții, exact același număr care a funcționat și la alegerile pentru Parlamentul European. Un element de noutate față de alegerile precedente este vorba de faptul că prezența la vot va fi monitorizată la nivelul tuturor celor 553 de secții de votare. Nu este vorba doar de județul Suceava, s-a luat această decizie la nivel național, deci toate cele 553 de secții de votare vor avea de făcut raportări legate de prezența la vot. Ceea ce înseamnă că avem câteva probleme punctuale legate de posibilitatea transmiterii datelor și în prezent Serviciul de Telecomunicații Speciale realizează o inventariere a operatorilor de telefonie mobilă care pot acoperi cel mai bine acele zone. Iar în acest moment vă pot spune că în județul Suceava sunt 3 secții de votare care sunt neacoperite cu semnal GSM și acolo vom folosi telefonie prin satelit. Deci vom avea acoperite toate secțiile de votare și vom putea transmite la timp toate datele legate de procesul electoral. În ceea ce privește bugetul alocat instituției prefectului județului Suceava pentru alegerile din 2 noiembrie, vorbim de un buget total aprobat de 2.981.000 lei, din care cheltuieli de personal 2.515, bunuri și servicii 406.000 lei, cheltuieli active nefinanciare 60.000 de lei. În ceea ce privește biroul secțiilor de votare, ele, ca și la alegerile precedente, funcționează într-o componență de 2 plus 7, adică președinte, locțitor și 7 membri. Iar indemnizația pe care o primesc aceștia este de 85 de lei pe zi, nu mai mult de 5 zile, iar în ceea ce privește turul al doilea, de scrutin, 4 zile cu un cuantum de 65 de lei pe zi. În ceea ce privește materialele necesare pentru procesul electoral, ele sunt, să spunem așa, împărțite în două categorii, cele care sunt realizate prin grija Ministerului Afacerilor Interne. Și aici mă refer în primul rând de buletinele de vot, noi le vom ridica și le vom distribui către primari. Totodată ștampilele cu mențiunea votat sunt elemente care le sunt asigurate, iar noi celelalte lucruri pe care le avem de realizat împreună cu primarii, dotarea secțiilor de votare, toate celelalte elemente le vom achiziționa în mod centralizat la nivelul instituției prefectului și le vom pune la dispoziție tuturor primarilor. În ceea ce privește campania electorală, campania debutează în data de 3 octombrie 2014 și se încheie în data de 1 noiembrie 2014 la ora 7 dimineața. În acest sens, împreună cu primarii, am stabilit ca până în data de 27 septembrie să stabilească locurile speciale de afișaj, astfel încât toți competitorii să aibă un spațiu destinat procesului electoral, procesului de competiție, corespunzător, să nu avem nicio problemă în această zonă.